adevărat, mie mi-a plăcut de Gabi cum v-a răspuns la toate întrebările voastre, adică exact ceea ce le-a de spus și eu acum vă pot spune dumneavoastră decât că ceea ce e de făcut, părerea mea, tot Gabi trebuie să facă acest lucru. Să monteze băieții, să jocul de mâine, că în fotbal se spune că cel mai greu joc este jocul care urmează. Ca să-i monteze, să-i aducă la același nivel. Eu am fost și la Vâlcea, am văzut jocul anterior cu ei. E echipă de învins, fără doar și fără. Eu zic că și chiar dacă nu câștigăm, se joacă. Competiția se joacă. Chiar dacă pe de-am nu câștigăm. Eu zic că nu e ceva capital.